Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Acum vă arăt cum să filmăm în timp ce ne jucăm ceva sau efectiv filmăm așa. Ok, deci dăm aici, apăsăm pe creionul acesta, apăsăm editare și aici sunt foarte multe ăștia și trebuie, uitați, pun cu accesul la microfon, trebuie să șterg de aici, de exemplu, hai să ștergem asta și punem accesul la microfon. Și trebuie să apăsați pe el până vă dă, ok? Și după apăsați efectuat. Și după dați și aici vă apare efectiv tot ce v-ați pus. Vă aștept cu alte întrebări. Pa, pa!